o variantă, o altă variantă, ia să vedem. Ia zi. Dentist, bun. Ia zi. Cioban, da? Era păstor, Petrică. Sau cioban, e același lucru, da? Mie îmi place să zic păstor, că și eu sunt pastor și nu-mi place să-mi zică lumea că sunt cioban. Așa. Bun. Petrica al nostru era păstor, avea în jur de 14-15 ani. Și în fiecare zi, ce fac păstorii? Știți ce fac păstorii? Ia zi ăla. Păzesc oile. Așa, păzea oile și stătea cu oițele în fiecare zi. Zi, Fabi. Păzesc și vacile? Nu, păstorii păzesc doar oile. Bun. Și în fiecare zi se trezea dis de dimineață. Voi vă treziți dimineața? Ia să vedem. Cine se trezește dis de dimineață? La ce oră? La 7, mamă. Și voi la ce oră vă treziți? La 6, vai de mine. Sunteți campioni. Așa. Petrică se trezea și el dis de dimineață pe la ora 4 și îngrija oile și le ducea la pășune, da? Undeva în afara satului în care el locuia, pe ceea ce se numea izlaz. Voi știți ce este un izlaz? N-ați auzit niciodată? Când vă duceți acasă, rugați pe mami și pe tati să vă explice ce e la izlaz, bine? Le ducea la izlaz oile, da? Petrica al nostru era mai glumeț, așa, din fire. E cineva dintre voi care e mai glumeț? Vă place să glumiți? Fabi? Așa, bun, perfect. Sunteți glumeți. Și el era mai glumeț, dar e o linie fină între a fi glumeț și de a fi mincinos. Și Petrica al nostru, din păcate, era un mincinos de linia întâi. Pentru că la un moment dat îi vine lui strălucitoarea idee să le facă o farsă tuturor sătenilor. Da? Și ce zice Petrică? Hai să-i sperii puțin pe săteni și să zic o minciună. Știți ce minciună a zis? Vine lupul! Eu stau în afara satului cu oile și am văzut lupul. Vine lupul, toată lumea pregătiți-vă! Și au ieșit sătenii cu flăcări, cu tot felul de unelte, cu furci, ca să întâmpine ce anume? Lupul, nu? Să se apere de lup, ca să nu cumva să vină. Și au stat ei așa vreo 2 minute, îmi zici după aia, Fabi, au stat vreo 2 minute, au stat 3 minute, se uitau la ce, unde e lupul ăsta? Că nu-l văd, că nu vine. Au mai stat vreo jumătate de oră și lupul, ce credeți, a venit? Nu a venit, pentru că de ce? Era o păcăleală, exact. Petrică făcuse ceva destul de rău, adică mințise. Și oamenii l-au mustrat și l-au luat așa deoparte și i-au zis, Petrică, te rugăm mult de tot să nu mai minți, să nu te mai joci cu minciuna, că uite, ne-ai speriat pe toți. Și Petrică a zis, da, nu o să mai minți și nu o să mă mai joc cu minciuna. Și a mai trecut vreo săptămână așa și Petrica al nostru, pentru că îi plăcea să glumească foarte tare, ce s-a gândit? Ia să zic iarăși ceva. Și se duce în sat și ce credeți că strigă Petrică? Vine lupul! Și toată lumea, ce credeți că a făcut? Iarăși s-au pregătit, au ieșit toți la marginea satului să întâmpine lupul. Au așteptat ei iarăși vreo jumătate de oră și a venit lupul? Nu a venit, pentru că mințise. Ce credeți, a mai zis și a 3-a oară? Ia să vedem ce s-a întâmplat a 3-a oară. Într-o zi, la vreo săptămână distanță, Petrica al nostru stătea pe izlaz și păștea oile când vede 2 ochi sticlind undeva din pădure. Și apoi aude un mărâit pe care nu-l mai auzise la cățelușii obișnuiți și vede niște urechi așa ridicate în sus și își dă seama că a venit cine? Lupul. Că a venit lupul. Și atunci fuge repede în sat și ce credeți că strigă? Vine lupul! Dar oamenii, când l-aud pe Petrică, știți ce zic? Glumește Petrică, iar ne minte, ca de obicei. Și a venit lupul și povestea spune că a mâncat multe dintre oile din turma lui Petrică, doar pentru că oamenii nu au mai avut ce anume în el? Încredere. Bun. Care e principala lecție pe care o învățăm în dimineața aceasta? Zi tare la microfon. Să nu mințim. Așa. Dragii mei, minciuna este unul dintre lucrurile pe care Dumnezeu le urăște. Ba chiar în cele câte porunci a dat Domnul pe table, câte a scris? Ia zi.
10. Așa, între cele 10 porunci este și o poruncă care îți poruncește să nu mărturisești strâm, bine? Adică să nu minți. Așa că, dragii mei, vă rog să vă întăriți împotriva minciunii și chiar dacă Satana mai vine câteodată cu ispita să mai spuneți o minciună lui mami, lui tati, prietenilor voștri, să spuneți nu, eu îl iubesc pe Iisus și nu voi minți. Bine? Promiteți lucrul ăsta? Cine promite, mâna sus? I-ați văzut, da? Au promis. Bun. Mulțumesc că ați fost atenți la povestire. Sper că veți fi la fel de liniștiți și atenți și la partea care va urma. Probabil că acum vom asculta fanfara, iar apoi ne vom pregăti ca să deschidem cuvântul prin fratele Laurențiu.
Bun venit în casa Domnului, bine v-am găsit în această dimineață de sabat. Programul o să aibă două părți, așa cum s-a amintit la anunțuri. O să fie un cuvânt și apoi o să fie o mică parte unde puteți rămâne cu toții, o parte de consfătuire, de câteva puncte din viața bisericii. Așa că urmează momentul acesta când să deschidem puțin Cuvântul lui Dumnezeu. Dar înainte să vă dau textul Bibliei pe care îl vom citi în această dimineață, aș vrea să vă imaginați ceva sau cel puțin să vă gândiți la un scenariu. Imaginați-vă un om care nu face duș o lună, dar în fiecare zi folosește mult deodorant, foarte mult deodorant. Problema este că deodorantul nu rezolvă problema lui, ci doar o acoperă. Cum ați privi o astfel de persoană? Este șocant, nu? Vă dați seama că ne șochează exemplul acesta. Dar vreau să vă spun că uneori ritualurile religioase și ceea ce facem noi se pot compara cu niște deodorant spiritual. Adică venim la biserică, cântăm, ne rugăm, dăm zecime, dar dacă inima rămâne plină de răutate, de mândrie și lipsă de iertare, ritualul doar acoperă, dar nu transformă. Ritualul poate să fie un deodorant, viața omului să fie la fel de murdară, care doar acoperă și atât. Textul din această dimineață este din Osea, capitolul 6, versetul 6. Cunoașteți versetul acesta. Căci bunătate voiesc și nu jertfă, cunoștință de Dumnezeu mai mult decât arderi de tot. Căci bunătate voiesc și nu jertfă. Dar Dumnezeu respinge închinarea, respinge jertfa, Dumnezeu e împotriva venirii la biserică. Care-i mesajul, de fapt? Dacă ar fi să aplicăm la noi ca adventiști, mesajul din Osea 6:6 este următorul. Pregătirea pentru revenirea Domnului nu se măsoară doar prin prezența la biserică, ci prin caracterul nostru. Și aș vrea în această dimineață, pe scurt, să prezint 3 idei cum înțeleg eu versetul acesta din Osea, capitolul 6, versetul 6. Textul spune că Dumnezeu pune mai mare preț pe bunătate decât pe ritual. Ritualurile sunt bune, ne ajută să ne apropiem de Dumnezeu, dar ele nu pot înlocui o inimă plină de bunătate. Iar textul spune, profetul Osea spune, bunătate voiesc și nu jertfe. Dumnezeu nu respinge jertfa, ci formalismul. Pentru că El nu vrea doar o ceremonie, ci vrea relație. Aduceți-vă aminte că Domnul Hristos în Noul Testament același lucru a spus vorbind cu fariseii. Religia lor care era corectă în exterior, dar era goală în interior. Ritualul era bun, dar fără o schimbare a caracterului, ritualul nu ajută cu nimic. Imaginați-vă un vas foarte frumos, decorat, aranjat, dar gol. Și ești într-un deșert și ți-e sete. E vară, e soare, vasul arată bine, dar nu poate potoli setea. Ție-ți-e sete, degeaba arată vasul bine, că ție-ți-e sete. La fel este religia fără milă și dragoste și fără bunătate. Nu își împlinește scopul ei. Cum ne raportăm, frații mei, la biserică? Venim doar la biserică, venim la program, sau vrem să fim și oameni buni, ascultători de Dumnezeu? Acum o lună puneam întrebarea unde locuiește Dumnezeu și spuneam că în mijlocul bisericii. Și unde pleacă Dumnezeu când pleacă biserica? Dumnezeu locuiește unde plecăm noi, adică locuiește în viața noastră. Adică Dumnezeu vrea să ieșim din biserică diferiți, mai buni, mai răbdători, mai dispuși să ajutăm. Iar Dumnezeu spune, e mai importantă bunătatea decât jertfa.
Ce înseamnă jertfa astăzi, frații mei, la noi, la adventiști? Care ar fi jertfele noastre ca adventiști? Păi avem așa, zecimea, venirea la biserică, vineri seara, dimineață, după amiază, sabatul în general, avem Sfânta Cină, avem cântarea. Ce înseamnă mila? Mila și bunătatea. Ce înseamnă bunătatea? Bunătatea este o calitate a caracterului. Bunătatea înseamnă caracter, înseamnă iubirea dintre noi, înseamnă roada Duhului. E posibil să participăm la slujbe, dar inima noastră să rămână departe de Dumnezeu? Categoric da. Când religia devine doar un obicei și nu o transformare, când noi credem că jertfa ne ajută la mântuire, dar fără o schimbare a vieții, atunci participăm, dar inima noastră este departe de Dumnezeu. Și gândiți-vă puțin la evrei, frații mei. Evreii țineau sabatul, plăteau zecimea, veneau la templul, participau la Paște, ascultau cântările de la templu. Cu toate acestea, caracterul lor era dezastruos, era găunos. Și Domnul Hristos le spune, nu și cine spune, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor. Evreii erau oameni ce aveau jertfa, erau foarte stricți cu jertfele, dar duhneau de răutate. Sărbau Paștele și nu știau cum să-L omoare pe Domnul Hristos. Adică era o incompatibilitate. Sărbau, se închinau, aduceau jertfă, dar nu știau cum să scape de Domnul Hristos. Imaginați-vă un copac cu frunze multe, dar fără rădăcini. Era la studiu, înrădăcinați în Hristos. Un copac cu frunze multe, dar fără rădăcini, arată frumos pentru o vreme, dar nu poate da rod. Iar la prima furtună, cade. La fel este religia fără rădăcini în caracter. La fel este religia care este frumoasă ca teorie, dar se prăbușește atunci când vin încercările. Caracterul nostru se vede în relațiile noastre. Cum vorbim, cum iertăm, cum ajutăm, cum răspundem la nedreptate. Iar noi uneori credem că mântuirea se măsoară în jertfe. Jertfe de pleca pe genunchi, jertfe de dat bani la biserică, jertfe de cântare și alte lucruri. Numai că rolul, planul de mântuire sau planul de mântuire se vede în dragostea lui Dumnezeu față de noi și în dragostea pe care noi o avem față de ceilalți. 1 Ioan 3:18 spune să nu iubim doar cu vorba, nici cu limba, ci cu fapta și cu adevărul. Adică dragostea autentică se vede în acțiuni, nu doar în cuvinte. Efeseni 4:32, fiți buni unii cu alții, miloși, iertându-vă. Pentru că planul de mântuire se manifestă în relații pline de bunătate și iubire față de cei de lângă noi. Evanghelia nu ne cheamă doar la o simplă respectare a regulilor, ci la o viață schimbată. La reguli suntem foarte buni. Și evreii erau buni. Chiar suntem foarte stricți cu regulile. Dar pregătirea pentru revenirea Domnului Hristos înseamnă pregătirea inimii. Iar când Hristos va reveni, nu va întreba ce reguli am respectat. Evreii aveau vreo 700 de reguli, cel puțin cu privire la sabat și la alte lucruri de genul acesta. Când Hristos va reveni, nu ne va întreba cum am respectat regulile, ci cum am iubit pe cel de lângă noi. Mila, bunătatea, înseamnă să manifestăm dragostea lui Dumnezeu în viața noastră. Iar pregătirea pentru cer înseamnă să lăsăm pe Dumnezeu să ne pregătească caracterul. Iar caracterul se vede prin viața mea, prin dragoste. 1 Corinteni 13. Cum se manifestă dragostea între noi? 1 Corinteni 13 vorbește despre răbdare. Să suporți greșelile celuilalt și să nu reacționezi. Vorbește de bunătate, fapte, gesturi care ajută și încurajează.
Vorbește de iertare, să nu țin ranchiună pe cel care mi-a greșit. Vorbește de respect, nu umilesc pe cel de lângă mine. Vorbește de interes pentru celălalt, vorbește de sinceritate, spun adevărul cu blândețe, nu minciună și bârfe. S-a vorbit mai devreme pentru copii despre a minți. Poate noi nu mințim uneori, dar știți cum e? Luăm 20% adevăr și se spune înflorim, adică mai adăugăm și de la noi. Dragostea înseamnă sinceritate, să spui adevărul cu blândețe, nu cu minciună. Sacrificiu, să-l pui pe celălalt pe primul loc. Frații mei, când Hristos va reveni, nu va găsi doar o biserică, ci va găsi o biserică care trăiește Evanghelia. Iar esența Evangheliei, spune Scriptura, prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea bunătate unii față de alții și dragoste unii față de alții. Altfel, ritualul nu ne ajută cu nimic. Mântuirea, frații mei, trebuie să vadă în relațiile noastre. Într-o biserică unde există bârfă, minciună, tensiuni, cea mai mare mărturie nu este cât de frumos cântăm și cât de frumos cântă fanfara sau cât de frumos cântă corul sau cât de reușit este programul. Pentru că lumea se va convinge de Evanghelie nu prin ceea ce le spunem, ci prin ceea ce văd trăind în viața de zi cu zi. Osea 6:6 spune: bunătate voiesc și nu jertfe. Dumnezeu spune vrea mai mult, vrea bunătate, nu doar ritual. 1 Ioan spune să iubim nu cu vorba, ci cu fapta. Iar în Efeseni 4:32 spune să fim buni și iertători unii cu alții. Asta înseamnă, frații mei, să ne pregătim pentru revenirea Domnului Hristos. O biserică care să trăim ceea ce am auzit aici. Dragoste, milă, adevăr, bunătate, dragoste unii față de alții. Scriptura spune și Dumnezeu spune: ritualul fără bunătate, fără caracter, nu ne ajută cu nimic, frații mei. Este ca și cum îți dai cu deodorant și atât. Dumnezeu să ne ajute, frații mei, să înțelegem că Osea 6:6 înseamnă Dumnezeu așteaptă și vrea să vadă în viața noastră că se manifestă caracterul Său. Și aș vrea să vă invit la finalul acestui cuvânt să cântăm o cântare. Invit pe băieții la tehnic să afișeze imnul 361, care este o cântare ca o rugăciune. Spune: voia Ta, Doamne, doar voia Ta să se împlinească în viața mea. Iar voia lui Dumnezeu în viața noastră este să se vadă bunătate acasă, la locul de muncă, în biserică, iar bunătatea nu este o teorie, ci este 1 Corinteni 13. Dumnezeu să ne ajute ca în viața noastră să împlinească voia lui Dumnezeu, care înseamnă bunătate, milă, iubire, dragoste unii față de ceilalți. Voia Ta, Doamne, doar voia Ta să se împlinească în viața mea. Aceasta să fie concluzia acestui cuvânt al lui Dumnezeu din această dimineață și atunci când plecăm de aici, Dumnezeu să plece cu noi în viața noastră și prin tot ceea ce facem. Voia Ta, Doamne, doar voia Ta.
Să ajute Domnul ca aceste cuvinte să împlinească în viața noastră. Așa cum v-am zis, o să-i rog pe băieții de la tehnic să pună al doilea material pe ecran, pentru că va fi o întâlnire de familie, unde puteți rămâne cu toții, pentru că nu este o chestiune administrativă, cu votul sau cu alte lucruri, dar este o principală a lui Hristos și anume suferința din cauza păcatelor noastre. Cuvântul meu vorbește despre intimitatea suferinței lui Hristos, pierderea iubirii Tatălui. Dar aș dori să pun o altă întrebare și mai profundă. Care este motivul pentru care Hristos a fost doritor și dispus să treacă prin aceste suferințe? Trebuie să facem câțiva pași în urmă și să intrăm în grădina Ghețemani, unde Hristos a început suferințele de fapt. În grădina Ghețemani, Hristos deja începe să aibă sudoare cu sânge. Ca și când Dumnezeu îi dă o pregustare a ceea ce se va întâmpla. Și îi spune: fiule, aceasta este doar o picătură din ceea ce vei experimenta. Este picătura oceanului prin care trebuie să treci. Ucenicii tăi nu sunt în stare să vegheze cu tine nici măcar câteva minute, sunt adormiți acolo. Pentru cei care ai venit să mori, sunt acolo, dorm. Iuda te-a trădat, te-a vândut pentru 30 de arginți. Eu îți arăt ce înseamnă suferința prin care trebuie să treci. Nu pot să-ți dau totul pentru că vei muri. N-ai cum să ai totul. Dar îți dau o pregustare, să vezi. Și îți pun întrebarea: mai vrei? Ești dispus? Înțelegerea noastră, legământul nostru inițial, mai stă? Ai posibilitatea să ieși fără să treci prin suferința asta. Vrei? Și Hristos spune: da, am venit pentru ei, mă voi duce până la capăt. Și așa cum spune Ioan atât de frumos, pentru că i-a iubit pe ai săi, i-a iubit până la capăt. Vedeți? Problema noastră a omenirii este mult mai profundă decât noi ne-am imagina. Soluția pentru războaiele din această lume, pentru toată violența care are loc, pentru un lider care se comportă ca niște băieți de clasa 9 și a 10-a, că se fac mari și rotunji. Problema noastră este mai profundă. Și singura soluție este în jertfa Domnului Hristos. Doar contemplându-ne asupra jertfei sale putem să fim transformați în inima noastră. Văzând ce a fost în stare Hristos să facă pentru noi, și spunem: Doamne, vreau ca această iubire să mă atingă și pe mine. Vreau ca această dragoste să mă umple, să mă schimbe, să mă transforme și să-mi dea speranța ca într-o zi să putem trăi într-o lume fără de păcat. S-a sfârșit, ne spune că într-o zi Dumnezeu va pune capăt războaielor, suferinței, cancerului, bolilor, distrugerii relațiilor. Dacă doriți să aveți această putere transformatoare în viața dumneavoastră, aș dori să vă invit să vă ridicați în picioare. Dacă doriți ca Hristos, prin jertfa pe care a adus pentru noi, să vă dea această putere de izbândă,
în fața provocărilor vieții. Spuneți un da în adâncul sufletului dumneavoastră. Și în acest timp vă invit să ne rugăm, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru jertfa nespusă a lui Hristos și să ne predăm în mâinile iubirii sale. Părinte Ceresc, contemplându-ne asupra jertfei de nedescris a Domnului Hristos, rămânem fără cuvinte. Pentru că ne dăm seama că nimeni și nimic nu te-a obligat ca să aduci această jertfă. Puteai să renunți. În momentul în care ai simțit povara păcatelor și adâncimea distrugerii păcatului în viața ta, puteai să renunți și să alegi altfel. Însă, datorită dragostei tale față de noi, ai ales să mergi până la capăt. Îți mulțumim, Doamne, că ai isprăvit mântuirea noastră. Îți mulțumim că ai deschis o cale către cer și îți mulțumim că această putere a dragostei tale ne poate transforma aici, astăzi și acum. Pentru toate acestea îți mulțumim și te lăudăm acum și vrem și în veșnicii. Amin. Mulțumim pastorului Moghioră și Borno pentru momentul acesta plin de spiritualitate, momentul acesta în care am fost chemați cu toții, cei de aici, din Capela Universității Adventus, dar și dumneavoastră, aceia care ne urmăriți acasă, fie în fața unui ecran mai mic sau mai mare, fie ascultându-ne la radio, să primim îndemnul acesta de a ne lăsa schimbați de jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Într-o lume a haosului, doar Mântuitorul Iisus Hristos, Nazarineanul, Cel care stă să vină, este acela prin care putem găsi puterea de a merge mai departe și de a ne atinge un scop care este dincolo de lumea aceasta, este unul al veșniciei. Ne vom vedea și după amiază, tot aici, în Capela Universității Adventus, de la ora 20, atunci când pastorul Ioan Feer ne va vorbi despre vasul cel spart, despre valoarea lui și despre o acțiune concretă a Mântuitorului Iisus Hristos față de ce înseamnă păcatul. Vă las în compania muzicii și sper ca prin piesa pe care o vom asculta, interpretată de corul Signum, să putem să ne predăm inimile lui Dumnezeu și astfel ziua aceasta specială de sabat, zi pusă deoparte de Dumnezeu, să ne ajute să-L înțelegem mai bine, iar viața noastră să-i o predăm Lui cu totul. Domnul să ne binecuvânteze pe toți!